Astăzi prezentăm un aspirator de la Parkside, model PWD25B3. Este un aspirator mai puțin casnic, aș putea spune, și care se pretează mai mult pentru un garaj, pentru un mic atelier. Bineînțeles, nu este făcut să aspire industrial, nu putem să aspirăm cu el, de exemplu, praful de glet, cel puțin așa scrie în manual. Bineînțeles, înainte de utilizare trebuie să consultăm manualul aparatului pentru a ști ce poate și ce nu poate să facă. Oricum, ocupă ceva spațiul, fiind mare, este și puțin gălăgios și de aceea spun că se pretează mai puțin pentru uzul casnic. Avem aici câteva specificații pe cutie: puterea motorului 1400 de W, capacitatea lui de 25 de litri, puterea de aspirare, lungimea cablului, lungimea furtunului negru și aici avem ilustrat că aspiră atât umed cât și uscat. Avem acest semn care înseamnă că este făcut dintr-un material care rezistă la oxidare, din oțel inoxidabil. Aici avem ilustrate accesoriile și avem un sac inclus, avem filtrul pentru praf. Aici este un filtru pe care îl folosim atunci când aspirăm umed. Și o să vedem puțin mai târziu despre ce este vorba. Și cam atât despre el. Haideți să desfacem cutia și să vedem ce este înăuntru. Așa arată aspiratorul. Trebuie să-i montăm roțile care sunt în interiorul lui, împreună cu restul accesoriilor. Doar țeava de inox este în cutia de carton, restul sunt în interior. Pentru a-l desface avem două clapete, unul aici, unul aici. Dăm partea de motor la o parte, iar aici găsim restul accesoriilor, le scoatem imediat din cutie pe toate. Așa arată cuva, care pare a fi din inox, așa cum scria pe cutie. Aici trebuie să-i montăm roțile. Montajul se face simplu prin clipsare. Pe roți avem și suport pentru accesorii. O să vedem cum se așează. Iar aici avem un lanț care este o protecție antistatică. Acesta cumva face o împământare între sol și carcasa aspiratorului. Aici avem un capac de golire pentru atunci când aspirăm lichide, pe aici se golește. Iar accesoriile sunt două perii. Aceasta are role și perie din plastic și aici, în față și în spate. Iar aici este o perie cauciucată pentru aspirarea umedă. Avem furtunul și aici avem o piesă care face trecerea dintre furtun, dacă vrem să facem un unghi și țeavă. Iar de aici putem să reglăm puterea de aspirare. Dacă închidem, va fi puterea mai mare, dacă deschidem, va fi puterea de aspirare mai mică. Avem manualul de utilizare și un sac din hârtie, plus încă un filtru. Acest filtru se folosește pentru aspirarea umedă. Dacă pentru aspirarea uscată folosim aceste două accesorii, sacul de hârtie și filtrul, care se desface așa, pentru aspirarea umedă îndepărtăm cele două, le dăm deoparte și folosim acest filtru pe care îl punem aici pe cilindru. Acum îl vom folosi pe aspirare uscată și vom pune filtrul înapoi. Sacul are ca o garnitură cauciucată și se instalează foarte ușor aici.
Separat se pot cumpăra saci, atât de hârtie cât și de microfibră. Am luat să avem de rezervă. Momentan o să-l montăm pe cel care a venit cu aspiratorul. Conectarea furtunului se face în față pentru aspirare sau putem să-l conectăm în spate pentru suflare. Pot spune că este destul de gălăgios, dar fiind un aspirator ieftin, nu putem avea mari pretenții. Aici avem un buton de curățare. Cu acest buton se curăță filtrul acesta. Și pentru a-l curăța, după ce a fost folosit o perioadă, trebuie să îl pornim, să blocăm intrarea și să apăsăm acest buton. În acest fel, aerul trece prin filtru și îl curăță.